se aude o voce, cât mai puternic, cât doar un eco. Viața mea nu mai iese și iată, curând, curând, eu voi veni din nou. Cuvintele ce ți le-am spus în noapte, acolo, în grădina Ghețimani, nu și-au pierdut puterea nici o clipă și au rămas aceleași peste ani. Ți-am spus atunci că în vreme de pe urmă, fără de lege se va înmulți și în inimile celor nestatornici sublimă dragoste se va răci. Păcatul a ajuns azi o virtute, să fii curat și sfânt e demodat. Lumea își alege idol ca modele, pe când pe mine în iesle m-au uitat. Sodoma și Gomora s-a răspunde, s-a rușinat de ce se întâmplă azi. Dar tu păstrează-ți haina nepătată, veghează de pe stâncă să nu cazi. Mi-am dat viața ca să ai viață și sângele pe Golgota am vărsat și te doresc o gelozie sfântă departe de întinare și păcat. Te vreau lumină într-o lume oarbă și sare într-o lume fără gust. Te vreau o călăuză pentru alții de drumul mântuirii cel îngust. Când zorii mântuirii se arată și noaptea de păcate pe sfârșit, veghează în tăcere și așteaptă cu vasul plin și cugetul sfințit. Ajută azi pe cel ce e nevoie, împarte pâinea ta cu cel sărac și în dragoste îmbracă pe orfanul ce stă la colț de stradă, dezbrăcat. Adu-ți aminte de ale mele fapte, când printre voi umblam ca pământeam, nu fi levit, nici preot fără milă, ci fii și tu un bun samaritan. Eu știu că e greu ca să trăiești în lume și să-ți păstrezi credința ce ai primit, dar îți voi da putere în orice vreme să biruiești cum eu am biruit. Eu văd că adesea ești batjucorită, lovită și culită de dușmani, dar ce frumoasă e jertfa ta privită de aici de sus, din noul Canaan. Dar știu ce simți și văd a tale lacrimi căci sunt cu tine în fiecare pas. Și când ți-e greu, eu îți ridic povara, dar din brațul meu nici când n-am să te las. Am pus un înger să stea lângă tine atunci când treci prin valea de încercare, iar lacrimile ce le vieși, știi bine, le voi preface în margaritare. Vor încerca furtuni să te înspăimânte, lovind mereu corabioara ta, dar să privești în golba ta pe munte și marea de încercare va tăcea. De-a ști cum urlă valuri înspumate și cum cel rău pândește ca un leu, dar nu te teme. Peste acestea toate vechează mâna mea de Dumnezeu. Iar în curând, când peste lumea întreagă o mare încercare va veni, pe brațul meu vei fi în siguranță pe marele necaz, de marele necaz pe izbăvire. Puțin mai e de noapte întunecată, mai rabdă doar puțin, de dragul meu, căci iată o răsplată minunată ți-am pregătit-o aici, în cer, chiar eu. Aici, în slava, este sărbătoare. Oștirile cerești s-au pregătit, așteaptă doar a tâmbiței strigare să te primească în raiul strălucit. S-a împodobit tot cerul cu splendoare și îngerii se bucură nespus. Cu ei și eu aștept cu nerăbdare măreața zi cea fără de apus. Pe nori de slavă voi veni spre tine și în văzduh apoi ne-am întâlnit și vom zbura spre zările senine, spre veșnicia care va veni. Uite-te, vor fi lacrimi și suspine, dureri și boli nici când nu vor mai fi, ci pace, fericire și iubire ne-o însoțin eterne bucurii. Amin.